frică mie. Mor de frică, doamnă. Haide, dar ajunge să se bată și pe aici. Ce să ajung aici? No, iau ceau cu ulteriile, să dea afară pe rege. O să facă geamurile țărmă. 10 august. O să-mi aduc aminte de ziua asta de tuilerie. Julie, privește, Julie. Iote, un rănit care duc acasă. Guard național. Și stăpâna tocmai s-a dus într-acolo. Nu putea să o țineți acasă, pe vecină ta vecină, parcă ascultă de cineva. Dar ce nu mai pot taie capul. Toată lumea din cartier îi zice Madame Saint-Germain. Acum o să mai aflăm ceva noutăți. Uite-l pe clientul nostru de alături. Ăla din Marc. Domn Fouché. Ăsta zic și eu că e împotriva regelui și austriacei. Foarte turbat. Ei, domn Fouché. Asta e foarte proastă pentru mine, pentru voi. Adică cum? Tiranul legei e tare. Dăm rufele mele, să vă arate sau nu? Dar ce vorbea asta? Nu pot, plec repejor. La Nan? Mai întâi la Nan. Atunci înseamnă că e groasă, ce s-a întâmplat? S-a întâmplat că azi dimineață, după primul asalt, lucrurile mergeau strașnic. Până mai adinaue. Consul era încă stăpânirea patrioților. Și erai cu el? Cu sufletul Juliei, desigur. În realitate mă aflam în strada Saint-Honoré la Pânză. Și deodată mercenarii regelui au început o serie de salve atât de groasnice pe ferestrele palatului că republicanii, abandonându-și pozițiile, s-au retras. S-au retras de bandardă pe toate străzile. Și desigur că și eu am făcut la fel. Patrona nu e aici? Nu, e și acolo. Acolo? Da, a venit cineva azi dimineață și i-a spus că niște clienți ai noștri, rocfării ăia, își strângeau cătrafusele ca să o șteargă. Și domnișoarei i-au mai tras chiulul de spifoși care au șters-o fără să-i plătească nota. Și a zis, ei, nu, de la ăștia nu mai înghit, le duc cu făria și fac o să-mi dea acolo. Și unde locuiește familia Rocfei? În strada Sanichez. Sanichez, domnule, unde se le lupta? Iar început. Da, e bine, asta e bine, asta e bine. Uite-o! Vine patroană? Uite-o! Vai, domnișoară! Ce bine că ai venit, stai jos. Am tras o spaimă. Scumpelă, nu mai pot. Lasă-mi plac sufletul. Ce ai vrea? Vii de acolo? De acolo. Ce luptă mare! Mare de tot. Ce ai văzut? Mai spune-ne! Să văd, n-am văzut nimic. Care-i situația? Habar n-am. N-am avut timp. Coborâm pe strada Sanichez printr-o îmbulzeală de oameni care strigau la mine toți câte ținea gura. Hei, ce cauți, beși, piculițo? Dar mie nici nu păsa. Mergeam drept la țintă. Când se intru seara la șatre, dau peste o ceată de branșiez care își împărțeau un sac de cartușe. Un ghinol așa gros, bărbos, începe să dea cu gura. Eu te văd la diabolița asta. Nu se teme de gloanțe. Unde ești, piculițo? Unde am chef? Aha, ești glumeață. Și unde se umflă odată, îmi lipește o pupătură zdravă pe gât. Urmă mă trece altuia care m-a zvânt în brațele următorului și de așa într-una până la cel din urmă. Când mi-au zgâriat gâtul, iau... Ce trebuie! Am rupt de la fugă de-mi scuriau căldurile. Și bine că te-ai întors. Și n-ai pățit nimic, doar că ești o leacă mototolită. Aolă, boneta, nu-i așa? Tot nu știm nimic. Da, merge strună de bor care vine de la carusel, spune că poporul a trecut din nou la atac. Asta e bine. Și toate trei curțile palatului regal sunt atacate deodată. Regele a șters-o la maneș cu austriaca lui. Gata, abia mai trage din lipsă de munici. Admirare. Numai să nu se fi vârât pe acolo și de fără al meu. A luat el Bastilia, dar prea se bagă unde e încurcătura mai mare. Garda națională care merge la atac cu turnul! Vă rog, toate bune, dar asta nu înseamnă să stăm cu mâinile în sân. Și să nu ne vedem desfărătorilor. Hai, fetelor, dați-i drumul. Întindeți rupele astea. Mergem. Da, domnișoară. Hai și Julie? Da? Julie. Iau fugă cu rupele astea la ofițerul ăla care locuiește în strada Morilor. Mă duc. Altele nu mai are sărac. Să nu-i cer bani. N-are un spanus. E uscat ca o pâine de 5 zile. Hai, duce. Hei, Matuia! Care-i porunca, domnișoară? Fă-mi bine. Uite, îți dau un dologan. Dă o goană până la postul din strada Colbert și întreabă dacă sergentul de Fevre e acolo. Sau pe unde se bate, da? Da, domnișoară, am înțeles. Sergentul instructor de Fevre, Matuia! Da, pentru o pungă mai mare la duc aici, Ia mai bine să închid Iuliana. Mulțimea asta parcă e un balanuc aici. Să că se vede frumoasă, Catrin. Ții mult la ostașul ăsta. Ei, poftim. Aici erai.
Nu cumva e interzis să iubești? Din potrivă. De te pomenești că Lefebvre al meu nu e destul de frumos și de viteaz? Ba da. Și pe deasupra e de pe la voi, nu-i așa? E din Alsacia, ca și mine. De felul lui din Rufaș. Numai la câteva poște de sănamere în satul meu. Și cu toate astea, nici n-au trecut 6 săptămâni de când ne-am cunoscut. Ce te-ați spui? Pe cinstea mea. El era militar, întâi la miliție, pe urmă în gardă. Eu munceam cu ziua pe aici, pe acolo, pe urmă. Am intrat lucrătoare la doamna Leblijoa. Uite acolo, ia, vino să vezi. Uite aici, în poză. A lovit-o Damblaua, săraca femeie. Când a murit, mi-a lăsat dugheana asta cu toate hanțele, așa că, uite așa m-am trezit patroană de pe o zi pe alta. Luna trecută, într-o duminică, numai ce le spun la fetele astea care lucrează la mine. Ia ascultați, pisicuțelor, ce-ar fi să vă duc eu să-i trageți un dans la balul de la Vosal? Vozal, Sal, mă rog, mă doare în cot. Pe bulevardul Temple, știi unde, nu? Știu. Nici nu intrasem bine în sală că mă trezesc cu unul care se prosăvește în fața mea cu părălia pe ceafă și urât, mamă, un maimuțoi, nu altceva. Numai ce l-aud că îmi zice, vrei să-i tragi un dans cu mine? Nu, îi zic eu. Da, de ce? Îmi zice el. Ia ca așa, că nu-mi place, îi zic. Aha, zice el, ia te uite la parșiva asta. Nu vreau să facă un dans cu mine. Ei, ce să spun? Nici nu apucase să spună ce venea la gură, că s-a trezit cu o ploaie de pum peste zicătoare, dar știi? Ploaie, nu glumă. Și cine i-o turna? Lefebvre al meu, care îl pocnea și striga, poftim dans, mai vrei dans? Da, dans. Pe urmă mă invită el, ca un adevărat militar cu educație. Și de așa ne-am întâlnit în lumea asta mare. Și pentru ce să nu vă întreprind o gheană de dimineață până seara? Grozav mai ești. Ia dă-te la o parte că mă încurci, mi s-a încins fierul. Dar nu se ascunde de nimeni că îmi face curte. Da, dar vezi că lumea cam vorbește. Ei, vezi? De-aia nu mai pot eu. Cotul și pișcotul se îmbată cinstită. Și Lefebvre știe asta foarte bine. Într-o bună zi am spus, te iubesc. Și ăsta era un cuvânt proaspăt, ca o rufă scrobită. Atunci, pe când nunta? Curând. Numai să nu pice toate în baltă. Cum așa? Uite așa, pentru că e gelos. Dar gelos, cum nu se mai află, că mă bagă în sperieți. Câteodată parcă-i turbat cu bănuielile lui. Da? Uite, acum vreo 3 zile, cât place să ne despărțim. Din cauza dumitale. Din cauza mea? Chiar așa, cu mutra dumitale de cioclu. Zău dacă nu e nebun. Dar, în fapt, ce naiba faci aici? Aștept. Ce aștepți? Să ia poporul tuilăriile. N-ar fi mai bine să le iei și dumneata împreună cu ceilalți? La ce bun din moment ce și-au luat ei sarcina asta. Ia uitați, oameni buni, un om pe care îl vezi de dimineață până seara pe stradă la toate colțurile zbierând împreună cu ceilalți. Trăiască libertatea, jos tiranul, înainte patriot, la luptă. Și când patrioții se duc să-și găurească pielea, nea lui stă frumușel la adăpost. Da. Dacă ta n-ai sânge în vine, omule. N-am de prisos și nu văd necesitate de primejdui o singură picătură. Fricosule. Fiecare cu rolul lui, scumpă. Sunt unii care fac revoluțiile, alții care profită. luptători și organizatori. Eu sunt mai în curând un organizator. Cam așa mi se pare și mie. E adevărat, oare, că ai fost aproape popă? Seminarist la Nantes. Dar din 89 mi-am schimbat meseria. Și cu ce ești? Revoluționar. Uzi, de asta îți dă de mâncare? Nu, încă, dar o să-mi dea. Te pomenești că o să te faci ministru. De ce nu? Nu de război, niciun caz. Nu. Mai bine comisar de poliție, nu-i așa? Mai bine comisar. Nu zău, dar știu că te crezi. Mare lăudăros mai. O să ajungi neata ministru, când o ajunge eu ducesă. Nu prea te văd în rolul ăsta. Nici eu să știu. Care de altfel va fi suprimat, în timp ce ministrii au să existe întotdeauna. Mă rog, și când o să ajungi ministru, cel puțin, ai să-mi plătești datoria? Vai, dragă, ai și început să soliciți. Vezi că sunt vreo 3 luni de când îți spăl hanțele fără să văd un gologan. Dar recunoștința mea. Cu mare scofan. Ascultă, frumoasă, pentru ce ești atât de neîndurătoare cu mine și atât de mărinimoasă cu altul? E care altul? E ofițerașul acela de artilerie care locuiește în strada Morilor. Da, să recunosc. Am trimis pe roșcatele el cu rufele și îi șoptești la ureche ca nu cumva să-i ceară vreo para. Mai să fie, dar știu că ai urechea ascuțită. Ei, da, îi lucrez pe datorie băiatului ăsta și am să-i lucrez cât o-i pofti. Și mie? De ce nu? Pentru că dumneata nu ești bun de nimic, în timp ce el e un soldat.
Un apărător al patriei. Nu că asta mi-a plăcut. Grozav erou, n-am ce zice. Crei s-a luat gradul pentru că a tras chiurul de la o inspecție. Tocmai de-aia acum la Paris. Umblă în dreapta și în stângă ca să și recapete. Ei, nu zău, dar pe asta de unde o mai știi? O știu foarte bine. Uite, nu știu cum naiba faci, dar n-am pomenit portăreasă ca exact de mai repede ca dumneata. Ce face cu tare, cum o duce cu tare. Pentru că știu să deschid ochii. Dar să știi de la mine că n-ai să mai vezi un ban de la asta. Cum naiba îl cheamă? Bonaparte. Timoleon Bonaparte. Nu Timoleon, Napoleon. Ba nu, Timoleon, numele de Napoleon nu există. Eu spun că îl cheamă Napoleon. Mă rog, Napoleon. Ce nume caragios. De ce mă rog caragios? Cum dăjduiește el să ține minte cineva un nume ca ăsta? Așa e în Corsica, el e corsican. Se vede că de acolo, un adevărat sălbatic, cu mutră măslinie, cu nasul de papagal și cu ochii holbați. Uite, mie îmi place așa cum e. Și slab ca un țir. Săracul de el. Dacă mănâncă la Gerla cu 2 bani porție. Da, și încă pentru porția asta de 2 bani, alaltăieri trebuie să-și amaneteze ceasul la fuvele. Eu, și pe asta de unde știu? Dacă și ăsta ajunge departe. Ce-i asta? Ce este? Și fumul ăsta, ia uite. Arde undeva! Da, lasă-mi boș. Bate clopotul de alarmă. Arde Palatul Tuilerii! Dar atunci înseamnă că merge bine. Merge foarte bine. Auzi? Este încredințezi valița mea? Aha, acum că a trecut prin aici, de aici la lumină, ai? Maturan! Da? Maturan, te-ai întors. Ce-i cu Lefebvre? De la Tuilerii. Eram sigură. Haideți, copii! Domnișoară! Lasă-ne să le ducem și noi! Vă las! Sunt așa de fericită că Lefebvre n-a pățit nimic, că azi vă învoiesc pe toate. Și vă învoiesc și eu pe mine. Hai, ce Nu prea văd ce aș putea face aici singură, Cuc. Barem de l-aș găsi pe Lefebvre. Hei, ia tu, uite! Poftește, ca la dumneata acasă! Nu strigați, vă rog, nu strigați, sau sunt pierdut. Ba, o să știi cât mă ține gura. Ce intră așa ca la dumneata acasă? Ce s-a întâmplat? Fiindcă bănina, mi-au pierdut urma și am intrat absolut în întâmplare în curtea asta. Sunt rănit. Vai de mine, ești rănit? Bietul băiat. Am izbutit să scap de la Tuilerii. Dar cine ești dumneata? Contele de Naiperg, austriac. Ești regalist? Mi-am făcut datoria apărând-o pe regină. E austriacă? Da, mă rog, la urma urmelor nu pot să te condamn pentru că sunteți dintr-un sat. Și ce mai turavura, un rănit e sfânt. Nu-ți fie nicio frică. Hai, nu, mulțumesc. Nimic, liniștit. Ce s-a luat? Oameni care trec pe stradă, stai. Lefebvre! Caterina a plecat cu bani de acasă? Sus, repede, sus pe scară. N-am să pot urca scara. Atunci aici, vino cu ce. Repede. Madame Saint-Jean! Da, numai decât, Madame Saint-Jean! Așa, ia asta și încearcă să te bansezi cu ea singur. Fugi. Și nu face pe mișcare de rog, ești mort. Catrin! Să te iei aici, în mea. Catrin! Vin, numai decât, stai o leacă. Așa, nu vrei să-ți săruți iubitul? Dați-mi voie să vă prezint. Domnișoara Catrin Upșe, cunoscută în cartier sub numele de Madame Saint-Jean. De femei din Alsacia ca și mine. Alsacia e un ținut cu produse grozave. Și acum să-ți spun ceva. Mai întâi și întâi că nici nu ne trăznea prin cap să venim aici. Cum așa? N-ai venit pentru mine? Nu, să fim cinstiți. Am ajuns aici vânând pe nemernicii aia cu tunici roșii și pe alți slugoi ai tiranilor. Și mai ales pe unul dintre ei îmbrăcat în civil care ne-a scăpat printre degete tocmai pe aici pe undeva, cu toate că e rănit. Și secundo, că ne arde beregata de sete. Bă, cred. Ia veniți în care. Hai, luați, beți. Dar nu se iau în fiecare zi tuileriile. A fost greu, nu?
Trăgeau unui ca la grămadă. Mă rog, elvețienii dacă meargă și făceau o meseria, dar foștii care depuneau de prin toate colțurile și ne atacau pe la spate... Vede că n-au stat degeaba, ia uite ce sfârșit, iată ce haine. Da, vreo lovitură de baionetă. Aoleu, nu cum ai jărănit. Nu, cum dracu să fiu rănit, că n-am simțit nimic. Ce bine, știu că am decârpit. Bine să crăp de necas că mi-a scăpat ăla de adineaul, ăla pe care și rănisem. Mai lasă și tu. Nu trebuie să fii atât de al dracului când ești învingător. Dacă pun gheana pe el... Ia mai taci din gură. Ia uite la el, parcă-i turbat. Saint-Jean... Pentru vecini. Acum ar trebui să-mi spăl mâinile. Ia încăldarea asta. Slogana mea ți-ai găsit? Iartă-mă. Atunci adică cu aceea... Ei, poftim în amidon. Atunci la tine nu o dai, nu? Nu, mai bine în curte la cișmea. Uite și să pun. Ia-te, uite, e încuiată, dar de ce e încuiată? Voiam să plec de acasă. Uite și ștergan, hai, du-te și te spală. Oricum e cam curios că ai ferecat ușa asta. Ei, drăcie, doar nu o să încep iar cu geloziile tale. Și de ce ai luat cheia? Pentru că așa am avut chef. Și n-ai de gând să te potolești? Și dacă acum vreau să intru? Tu? Eu. Ai să intri când vei fi soțul meu și văd că nu prea iei drumul într-acolo. În orice caz iau drumul încoace. Vreau cheia, înțelegi? Vai, iartă-mă! Regele spunea vrem! Nu te mai căsti să râzi că nu prea-ți vine. Dă-mi cheia. Nu ți-o dau! Dă-mi cheia, n-auzi? Care va să zică, de asta te ferecase și așa. De asta nu răspundeai și te-a trebuit un ceas ca să răspunzi. Aici se ascunde ceva. Și cine, mă rog, ar putea să fie ascuns? Cum cine? Cum cine? Un bărbat. Și dacă ar fi, ce? Nu sunt liberă să fac ce vreau? Să zic că mărturisești? Nu sunt nici nevasta, nici țiitoarea dumitale. Am dreptul să ascund aici pe oricine, nu-i așa? Și crezi că o să-ți meargă așa? Ia mai slăbiți-vă! Stați așa, stați puțin așa că îi sucesc gâtul. Îi poți vieta. Îndrăsnește ca să se arătă la față. Dă-mi cheia. Lasă-mă, n-auzi? Dă-mi drumul și niciunul din voi nu e în stare să mă apere. Dacă se apropie vreunul, îl pocnesc. Lasă-mă odată. Urma urmi treaba lor. Lasă-mă odată, n-auzi? Mă toarnă, îmi rup mâna. Oh, bestie. Acum cheia e a mea. Gândește-te bine ce faci. Dacă intri aici, între noi totul s-a terminat pentru totdeauna. Între voi doi, pentru că am să-i sucesc gâtul, să știi. Joseph! Ești mine, Joseph! Nu te mai agăța de mine, pleacă de aici, pleacă de aici. Așa. Nenorocit. Îl omoară. Și nu mai din vina voastră. Fricoșilor! Dați-mi drumul! Vreau să mă duc acolo! Dați-mi drumul! Madame să înveți, ai ce căuta acolo, madame? Vreau să mă duc, lăsați-mă! Ce acolo? Ce? E că... Cum poate cineva să-și bată joc de oameni în halul ăsta? E că... Nu e nimeni. Nimeni? Nici măcar o muscă. Păi știu că ți-a dat o lecție. Eu am crezut cum mă vezi și cum te văd. Păi doar toți am crezut. Bă, taică, bă, ai făcut-o de oaie. Acum încearcă și tu să o dregi cum îi putea. Bine, am să încerc. Hai, lăsați-le singuri. Hai, lăsați-le singuri. Catrin. Da. De ce nu mi-ai spus că acolo e un mort? Un mort? A murit. Da. Ești sigur? Sigur. De altfel, cu un glonț în coastă. Atențiune! Uite gărzile naționale de la secție care vin de la Manej! Hai să ajungem! Pe diseară, Catrin, pe diseară! Lăfem! Domnule Jasmin? Da, ce e? Domnul Depreux. Să intre. Bonjour. Oh, bonjour. Doamna ducesă de Danții de acasă? Da, domnule. Valet, anunț-o pe doamna ducesă. Prea bine. V-am cunoscut la Versailles pe vremurile bune de altă dată, când erați maestrul de balet la operă.
Acum sunt profesor de dans și de ținută al pajilor majestății sale, împărăteasa Marie-Louise. Și am venit aici la ordinul doamnei Mareșal. Doamna Mareșal se află în grija domnului Duplan, coaforul său. Va fi aici numai decât. Mă întreb, ce a putut o face să mă convoace la ora asta când toată lumea e la cine? Majestatea sa a hotărât să aibă loc la domnul Mareșal dineul de gală și vânătoarea. Aha. Înțelegeți ce zăpăceală? Abia ne-am instalat. A trebuit să improvizăm totul. Toalete, serviciu, bufet, iluminații. Acum am înțeles despre ce este vorba. Doamna Mareșal vrea să mă consulte în privința balului. Nu, nici gând, nu va fi bal. O simplă recepție înainte ca toată lumea să treacă la împărăteasă. Dacă e vorba de dans, doamna ducesă, care îi se spunea înainte de Revoluție Madame Sans-Gêne, n-a dansat la viața ei decât Monacoul, brutăreasca și... Cât despre ținută, ce să mai vorbim? O cunosc. Și ce vocabular! De care toate doamnele de la curte râd de se prăpădesc. N-a ținut o dugheană înainte de Revoluție? Ba da, în strada Saint-Anne. Apoi a fost vivandieră sau cantinieră la armata Rinului, unde l-a urmat pe soțul ei, sergentul Lefebvre, care mai târziu a ajuns general. Apoi mareșal și duce de Danzig. Titluri și grade prea bine meritate de altfel. Da, desigur, de nobilime, de imperiu. Auzi, dumneata, duce de Danzig. Pe vremea mea, ăsta era numele unei țuici. Când cineva a avut cinstea ca dumneavoastră și ca mine să aparțină vechii curți. Domnule, o nobilime nu se fabrică de azi pe mâine, domnule Depreux. Și doamna ducesă de Danzig a rămas tot spălătoreasa din strada Saint-Anne, care l-a salvat pe domnul de Naipere la 10 august, ascunzându-l într-un coș cu rufe murdare. Așadar, ăsta este motivul pentru care domnul conte de Naipere arată atâta prietenie familiei. Păi numai un astfel de motiv putea face ca domnul de Naipere, care este de o spiță atât de veche și atât de aleasă, să aibă relații cu niște oameni atât de șos. Dar să lăsăm. Vine doamna Mareșal. O să trăiești, domn Depreux. Ești un om tare cum se cade cât ai pus pe drumuri pentru mine la ora asta. Doamnă ducesă? Ascultă, domn Depreux. Am băgat-o pe mâine că peste câteva minute trebuie să primesc aici o grămadă de prințese, de altese, de ducese. Dacă ar fi femei dintr-o bucată ca mine, nici nu mi-aș bate cap. Le-aș oferi niște castane fierbinți, amar de niște clătite ca la mama acasă, pe noi am trage o țopăială pe parchetul ăsta, mă rog, ar fi o petrecere adevărată. Dar vezi că toate sunt niște scrobite care nu pot să spună nici bună ziua fără să-și schimonosească gurița sau să-și renege restul. Trebuie să le fac saluturi, complimente, reverențe de zile mari. Atunci ce m-am gândit? Numai Depreux poate să mă învețe, doar ele de meserie cu maimuțărelile astea. Sunt prea fericit. Maimuțărelile. La ordinele dumneavoastră, doamnă ducesă, să vedem puțin salutul. Așa. Faceți o reverență în felul acesta. Așa? Așa. Nu-i rău deloc. Dar nu e destul de alunecos, destul de dulce. Uitați-vă la mine, vă rog. Vă rog. Mă îndoi așa, lăsând cât mai grațios posibil pe piciorul stâng toată partea posterioară. Așa. Apoi mă plec. Vedeți? Da, sigur. Plecați-vă. Da. Așa, mai mult, plecați-vă. Îți prăvești odată cu plecăciunile astea ale dumitale, mi-e frică să nu fac vreo plecăciune pe spate. Nu vă temeți, este foarte, foarte bine, doamnă ducesă. Și pe urmă, asta n-ar fi nimic. Vorba e ce să fac când o trebuie să mă căptușesc și cu mantia de gar, în care am să mă împiede cum te văd și cum mă vezi. Dacă doamna mareșal vrea să încerce puțin cu trena Amazoane, este același lucru. Și ajunge o scurtă mișcare din genunchi, foarte simplă. Uitați-vă. Da, te rog. Un, deux, trois,
Hopla! Cât se poate de natural. Pe cred și eu că-ți vine ușor fără fustă. Ia să încep. Doamna ducesă nu mai are de cerut și alte saluturi? Nu, asta e tot. Mulțumesc, doamne Depre. Poți pleca. Îți mulțumesc. Doamna ducesă? Doamna ducesă are de făcut vreo observație cu privire la rochia de gală? E goliciune cam multă. Asta ce să mai vorbim. Doamna ducesă, stilul antic e tot ce poate fi mai indicat pentru femeile care nu sunt antice. Da, bună seara, domnule Leroy. Bună seara. Doamna ducesă. Uite ce mareșal. Dar unde vii, dragul meu soț? Am cinat cu împăratul, numai eu cu el în cabinetul de lucru. Și din cauza asta râzi parcă ai fi ieșit din groapă. Mai întâi că nu știi ce înseamnă cină la omul ăsta, să vezi și să nu crezi. Înfulecă tot ce se găsește pe masă la întâmplare. Cum îi vine la mână? Prăjitură după supă, cremă de ciocolată cu potârnici fripte, pune brânza în linde, dragă. Și totul în 10 minute, poc, țoc, poc și gata. M-am fript cu supa, mi-a rămas un rost de pește în Grecia, acum pur și simplu mor de foame. Halal masă. Găsești că e de haz? Cred și eu. Poate că restul nu o să ți se mai pară atât de hazliu, că doar nu m-a invitat la masă ca să mă îndoape, ci pentru ca să-mi vorbească de tine. De mine? Tot timpul. E o mare cinste. Și din ce pricina? Din pricina purtărilor tale nu-i plac. De ce purtări? Păi uite, purtări ca astea, firada dracului de treapă. Vin acasă și te găsesc în cămașă, în mijlocul salonului, cu toți furnizorii în jurul tău. Ce îmbrăcăminte e asta, dragă? Făceam o probă. Ce probă, dragă? Cu brațele goale, cu umenii goi? O să fiu mult mai despuiată peste câteva minute decât o să mă îmbrac. Ascultă-mă, oamenii ăștia au plecat de aici bătându-și joc de tine. Da, puțin în pas. Ba mie în pas al dracului. Catrin, avem o situație. Trebuie să păstrăm un decorum, cum zice împăratul. Și pe urmă, cum vorbești? Păi ducesă ești tu sau ce naiba ești? Nu ești în stare să înveți tu ciripeaua asta de la curte? E, cum să nu, am să o învăț de la tine. Eu sunt soldat. Un soldat care nu înjură nu e soldat. Împăratul parcă nu înjura odinioară de curgea țărâna și bătea din picior ca un turban. Mă rog. La urma urmelor ce ți-a spus? Mi-a spus așa. Nevasta dumitale e prea necioplită. Ce? Treaba asta nu mai merge. E un adevărat scandal. Toată lumea râde de năzbâtiile ei. Uite ce înseamnă să te însori la gradul de sergent când ai în raniță bastonul de mareșal. Noroc că avem leacuri la îndemână. Și știi ce mi-a spus? Ce? Divorțul. Cum? E de la sine înțeles că o să-i facem doamnei Lefebvre o situație admirabilă, o să-i rămână imoșia de la Cambo și o să mai și adăugăm o rentă și du-te și vorbește cu ea acum, în 2 săptămâni să se sfârșească toată povestea. Așa mi-a zis împăratul. Zău? Da. Chiar așa ți-a zis împăratul? Parcă ar fi zis încălecat și înainte. Aha. Și tu ce ai răspuns? Da, tu? Eu? Dacă ție ți-ar fi vorbit așa despre divorțul ăsta, oferindu-ți castel, bani, mă rog, toate celelalte, ce i-ai fi răspuns? Ce i-aș fi răspuns eu? Uite ce i-aș fi răspuns. Nu-mi trebuie castelul și banii dumitale. Îl am pe Lefebvre al meu și îl păstrez. Când ai iubit un om la sărăcie, când ai muncit și ai asudat alături de el ani întregi, când ți-ai riscat viața împreună cu el plângând la prima lui rană, cântând la prima victorie, nu te mai desparți, nu te mai rupi de el așa cât ai câti. Pe noi trecutul ăsta ne-a legat, ne-a lipit unul de altul, ne-a dat o singură inimă, un singur sânge, o singură carne. Chiar dacă ai tăia în două ființa asta, bucățelile s-ar lipi din nou de la ele, singure. Uite ce aș fi răspuns eu împăratului. Și ce s-ar fi cuvenit să-i răspund și tu. Dacă aveai măcar un pic de suflet. Și cum se întâmplă să am un pic de suflet, chiar așa i-am răspuns. De ce nu vorbești odată, dracu, să-i faci toate de spaime ca Trinitare? Mare gâsculiță care poate să creadă că i-aș fi răspuns altfel. Că să zic așa ai răspuns. Ce bine că ai vorbit așa. Ești un înger. Catrin. Și pe urmă? Hai povestește, pe urmă.
Pe urmă, nu prea era mulțumită împăratul, îți dai seama. Te cred. Și pe urmă? Pe urmă îmi tot dădea zor să-ți spun toate astea. Atunci am spus, pe cinstea mea, sire, majestatea voastră o să aibă bunătatea de a mă scuti de corboada asta. Catrin e în stare să-mi scoată ochii. Da, chiar mă gândeam să ți scot. La care s-a întors aruncându-și tabacherea pe masă. Atunci mă însărcinez să-i spun eu Catrinei, chiar astă seară, și mie cred că nu o să-mi scoată ochii. Să nu fie prea sigur. Împăratul mi-a și găsit o nevastă. În locul meu? O cunosc? De când ești aici. E frumoasă. Mă șumă slabă. Mulțumim, așa trebuie, așa trebuie. Da, asta e din belșug. E prințesă. Măi, Sofie, atunci nu e franțuzoară. Nu, e saxonă. E slabă? Prințesa de Tesebon. Asta e. Costeliva aia. Iubitule, săracul de tine, Iluzo, îți închipui cum ți-ar veni ție cu prăjina aia, mă. Vai de capul meu. Scumpule, te strâng de gât, să știi, ești legat de mine pentru totdeauna, auzi, călosule, pentru toată viața, mă. Stai că Spune că iubești pe Sangenta, spune repede să te strâng de gât, să știi. Spune că iubești așa cum e, cu purtările ei. Spune că ne strâng de gât. Să iubesc, mă strânge de gât că nu. Gata, e în regulă. Te-am iertat. Îți dau eu ție prințesa. Aoleu, ce purtare, Lefebvre. Domnul conte de Naiper întreabă dacă doamna ducesă binevoiește să-l primească. El e. Cum să nu-l primesc? La ora asta ce i s-o fi întâmplat? Intră, dragă Naiper. Te salut, draga mareșal. Mă ierți pe mine că te primesc așa, dar între noi nu încap formalități, nu mi-am terminat încă toaletă. Știu că mă aflu între prieteni, cei mai sinceri prieteni, și tocmai de aceea sosesc la o oră atât de târzie, fără să vă fi prevenit. Ce este? Ce s-a întâmplat? Ca să-mi iau adio de la dumneavoastră. Adio? Da, sunt forțat să plec chiar astă seară. Forțat? Peste câteva minute, da. Forțat, și ceea ce mă întristează cu deosebire această plecare este pierderea prieteniei voastre, din care făcusem o obișnuință atât de plăcută. M-ați primit cu brațele deschise în casa voastră. Mă simțeam aici ca în familie. Acum a sosit momentul de a ne despărți pentru totdeauna. Pentru totdeauna? N-am să mă mai întorc în Franța niciodată. E cu putință. Dar pentru ce? Domnul duce de Rovigo mi-a comunicat din partea împăratului ordinul de a părăsi castelul înainte de căderea nopții, de a trece frontiera și de a nu mai pune niciodată piciorul pe pământul Franței. Dar de ce, în definitiv, de ce? Ce vină îți găsește împărat? Împăratul mă urăște și ura lui a prins din zbor pretextul pe care i l-a furnizat acum poliția, denunțându-i o mică intrigă sentimentală pe care o am în palat. Asta era. Și despre care, desigur, n-am suflat niciun cuvânt nimănui. Dragul meu conte, tocmai dumneata care știi cât de aspru e împăratul în probleme din astea. În orice caz ar trebui ca pretextul exilului să fie plauzibil. Plauzibil sau nu, scumpul meu conte, știi prea bine, vai, că până și o intervenție a domnului de Metternich în situația asta... Nici n-am solicitat-o. M-am resemnat cu ideea exilului. Iată pașaportul, pe care te rog, scumpul meu mareșal, să mi-l vizezi. După cum mi s-a spus, dumneata ești astăzi comandantul palatului. Da, e adevărat. Dar îndată te rog mult. Minutele îmi sunt numărate. Atunci mă duc până la cancelarea lui Ortner ca să pun... Și acum, hai să vorbim puțin, numai noi doi, ca niște vechi prieteni, vrei? Cu dumneata oricând. Toată încurcătura asta e doar o mică intrigă sentimentală. Sigur că da. Nu minți. E prea multă tristețe în ochii dumitale ca să nu fie ceva mult mai grav. Dar... Nu-ți cer să-mi destăinui secretul dumitale, nici numele persoanei. Ce-mi pasă mie? Dar n-aș vrea să faci cumva vreo nebunie și... Nu știu de ce am impresia că în clipa asta coci una moțată de tot. Ce nebunie? Pleci astă seară? De-a binele. Într-un sfert de ceas. Trăsura mea de călătorie a și tras în curte. Și te duci așa, oblu, fără să încerci să mai vezi odată persoana? Haide. Sunt o prietenă veche, pot să-mi spui tot. E bine, nu plec. Puteam să-mi pun capul. Dar asta rămâne între noi, nu-i așa? Mărturisirea mea ar pune pe mareșal într-o situație foarte delicată, dată fiind funcția sa oficială. Prietenia dumitale personală față de mine e cu totul independentă și ar însemna să-i aduc o jignire nerăspunzând sincer la întrebarea pe care mi-ai pus-o.
Atunci dă înainte. Nu e vorba deloc, după cum ai ghicit, de o legătură frivolă, în care inima nu are niciun amestec, ci de o tristă poveste. Povestea întregii mele vieți, pe femeia de care alții mă despart astăzi pentru a doua oară. Am cunoscut-o pe când era o copiliță și nu mi-amintesc să nu fi iubit vreodată. Familiile noastre, dintre care una o întrece cu mult pe cealaltă, erau legate din timpuri vechi prin servicii reciproce și prin relații de afecțiune, de devotament, de protecție, de recunoștință, care ne-au legat în speranța că vom fi destinați unul altuia, până în ziua când acest vis minunat a fost sfărmat în chipul cel mai crud. Prin căsătoria ei cu un altul. Da. Pe care l-a urmat în Franța? În Franța. Pe scurt, sosești la Paris, vă revedeți? Atât de puțin și niciodată singuri. E supravegheată la fiecare pas, încât de o lună încoace abia am putut schimba cu ea 2-3 cuvinte fără martori în cea mai mare iuțeană. Dar știu că are un bărbat bănuitor. De altfel foarte bine face omul. În orice caz, din cauza lui, ți s-a dat pașaportul. După o ceartă foarte violentă pe care a avut-o cu ea, azi după amiază. De unde știi? Chiar de la ea. Înainte de concert ai izbutit să-mi spună, palidă și înspăimântată, o scenă îngrozitoare din cauza dumitale. Nu pleca fără să mă vezi. Da, unde ai să o vezi? Unde, la ea? E imposibil, cel puțin la ora asta. Nu, uite ce-am să fac. Plec în văzul tuturor, luând drumul spre Sason. Așa. La jumătate de leghe de castel mă opresc și las trăsura să mă aștepte acolo. O pornesc pe jos, prin pădure, prin parc și mă întorc la palat, unde mă adăpostesc la o femeie care e în serviciul ei de ani de zile și e devotată trup și suflet. Te rog din suflet, dragă prietene, să nu faci așa ceva. De ce? Nu câștigi nimic. Nu e nici folositor, nici chipzuit și nici cinstit. Jur că nu e cinstit. Haide, îmi dau seama, scumpa mea prietenă, că ești foarte îngrijorată. Sunt. Și că trebuie să te liniștesc. Te rog. Uite, îți promit că voi renunța la ideea nebunească de care ți-am vorbit. Să-mi promiți și să-ți ții promisiunea. Și am să ne țin. Gata, s-a făcut, dragul meu, mai fer. Cine ar fi zis că tocmai eu voi avea durerea de a semna hârtia asta? Poftim pașaportul. Îți mulțumesc, scumpul meu mareșal. Nu mai e nevoie să adaug că te însoțim cu cele mai bune urări ale noastre și că așteptăm vești de la dumneata de îndată ce sosești la Viena. Cât despre scrisorile pe care poate că le vei scrie persoanelor pe care le lași aici, fii foarte prudent. Savarii are o groază de agenți care se pricep de minune să lipească la loc pe cețile scrisorilor pe care mai da. Știu. Domnul duce de Otran. Fouché, nici o vorbă în fața lui. O, dragul meu duce. Scumpul meu mareșal, ducesă. Mă ierți că te primesc îmbrăcat așa, dar n-am avut Nu, eu trebuie să-mi cer scuze pentru că vin așa pe neașteptate. Ia te uită. Domnule Naiper. Domnule duce? Credeam că ați plecat. Cum? Știi? Totul. Din obișnuință. Totul? Tot, dar nu spun nimic. Ceea ce mă deosebește de succesorul meu, care nu știe nimic și spune tot. Adio, scumpi și bunii mei prieteni. Călătorie bună, domnule conte. Adio. Și întoarcere grabnică. Bietul Naiper ne iubea așa de mult, n-are să se mai întoarcă niciodată. Cine știe? De la 89 încoace totul e cu putință, dovadă chiar noi. De câte ori vă întâlnesc cu doamna mareșală, mi-aduc aminte de prezicerea dumneavoastră. Ai să ajungi ministru când am să ajung eu ducesă. Sunteți ducesă și eu nu mai sunt ministru. Dar am să fiu iarăși. Mai chiar tocmai pentru asta sunt aici astă seară. Haide cu coana că e târziu. Tu te ștergești odată. Bine. Și vă anunț că vor veni și altețele lor imperiale. Auzi? Și astea, nu mai să le fac plecăciuni, nu mi-ar de mie acum. Hai, dragă, te rog, grăbește-te. Iar mă îmbrac, iar mă dezbrac, firar să fie de corboadă. Cuvântul e cam brutal, dar e adevărat. Tocmai din pricina asta am venit mai devreme ca să vă avertizez despre un mic complot. Împotriva cui? Împotriva ducesei. Surorile majestății sale au prins mare necaz pe ea și au jurat să o pedepsească pentru o vorbă de duh. Aia cu cămășile? Nu tocmai. Astă seară ele vin aici numai în scopul de a o ațăța prin fel de ironii, de a o face să-și iasă din sărite și de a spune cine știe ce năzdrăvănie care să provoace un scandal
și se determină apoi îndepărtarea ei de la curte. Mulțumesc, voi avea grijă. Dar credeți că aici, în casa mea, în fața mea, vor îndrăzni? Vor îndrăzni orice, fără îndoială, căci sunt sigure că nu vor fi dezarmate de către împărat, care nu urmărește decât divorțul dumitale. Despre care mi-am puiat urechile. Ce vrei, dragul meu de Fevre? Acest mare om are mania de a căsători oamenii și de a-i divorța fără măcar să-i întrebi. Și ceea ce e sigur împotriva părerii dumitale, care te-ai opus cât ai putut la realizarea căsătoriei cu austriaca. Ceea ce de altfel mi-a atras destituirea, căci nu am părăteasă, nu mi-a atât deloc că m-am opus. Ceea ce nu înțeleg e de unde știi atât de bine ce mi-a spus împăratul. Doar nu eram acolo decât majestatea sa și cu mine. E prea de ajuns. Palatul mișună de observatori. Chiar la împărat, pretutindeni. Da, atunci Savary știe tot. Și mai ales că în schimbul funcției care ți-a fost luată, dumneata, ai preluat funcțiile lui pe lângă frumoasa doamnă Savary. Bine, dragă prietene, judecă și dumneata ce om. Habar n-are. Și agenții lui? Sunt toți în slujba mea. Nu mai e nimic de zis. Iată că sosesc oaspeții. Da, acum au și început să vină, și mareșala care nu e aici. Foarte tare. Alteța sa imperială, principesa de Luca și de Piombino. Nu văd pe ducesa de dancing, domnule mareșal. Rog pe majestatea voastră să binevoiască să o ierte pe ducesă, care e puțin suferindă. Într-adevăr? Ceva cu totul lipsit de importanță. Într-o clipă vă va ruga ea însăși să-i primiți scuze. Ce părere ai despre ducesa asta la minut, care nu știe că prima ei datorie este să se găsească aici pentru a ne primi? Dacă am plecat, nici gând. Ce? Asta e prima obrăznicie. O să facem socoteala la sfârșit. Uite-o că vine. Uite-o. Catrin, dă-o încolo. Dacă ai fi venit măcar cu 2 minute mai devreme. Estimata asta de rochie care se crepase tocmai din spate. Bine. Cereți scuze și cântărește-ți binecuvântat. Treburile astea n-au venit decât ca să mă bage la asta. Majestate, doamna mareșal. Vă lăsați mult dorită, ducesă. Rog pe majestatea voastră, pe alteța voastră imperială și pe toată lumea să aibă bunătatea să mă ierte că am întârziat, dar până să apuc să mă gătesc, să mă ferghezuiesc și eu. Dar ce stați tot așa bătând din buze ca niște păgubași? Dar ce naiba se gândește mareșalul de nu oferă cucoanelor ceva să-și mai răcorească gâtlește? Dă un rând la teșghea. Prințesă, unde ne aflăm? E mai pomenit. Dar ce femeie bună, cinstită și demnă! Cine a apucat să se grijească așa pe înfundat? Mi s-a rupt rochia în spate? Nu. Am spus vreo boacă, nu? Niciuna. Știu că sunt toate cu ochii numai pe mine. Mă pândesc. Asta mă face să calc în străchi. Caută să fii tot timpul cu ochii la mine și când voi tuși să știi că e pericol. Bine, așa am să fac. Înviată femeie, e înduieșătoare. Majestatea voastră nu dorește să ia o ceașcă de ceai? Nu mulțumesc. Dar alteța sa? Nu mulțumesc. Pe cinstea mea și eu sunt la fel. Apa asta fiartă nu mă încălzește deloc. Poate doriți ceva mai zdravă? Niște vin fiert cu scorțișoară? Catrin, nu mai insista. Dar trebuie să le arătăm că știm și noi să ne purtăm. Nu mai insista, ascultă-mă ce-ți spun. Dacă am putea să o facem să ne povestească întâmplarea cu lacheiul, ca să râdem. Să încercăm. Da. Ducesă. Da, majestate. Aș dori să văd de aproape acest diamant care strălucește atât de tare. Uitați-vă, doamnelor, ce minuni! E un dar de la Lefebvre. Foarte frumos. Nu cumva e cel care v-a fost furat odată? Gata, asta e. Da,
Furat de un lachiu. Închipuiți-vă că a trebuit să-l pun să se dezbrace. Nu se poate povesti în societate. Ce păcat. Dar îmi țin că am intrat primul în spărtură și nu mi-a fost așa de frică. Majestatea voastră nu vrea să guste un pic din mizilicurile astea? Nu, mulțumesc. Mizilicurile nu mă atrag. Dar alteța voastră? Nici pe mine. Nu găsiți, doamnelor, că mareșala întrebuințează unele expresii deosebit de originale? Da. Așa, de exemplu, mizilicuri. Mi se pare de o savoare cu totul particulară. Să lasă imagi. Îmi spun că își bat joc de mine. Nici gând, te înșel. Să nu se lege de mine că le scot ochii să știe. Dumneavoastră, domnilor academicieni, ar trebui să prindeți din zbor și să notați aceste locuțiuni naive împrumutate din vocabularul oamenilor de jos. De asta ai auzit? Catrin, potolește-te, potolește-te. Și care nu se mai aud decât prin hala de pește sau în gura vânzătoarelor ambulante. O caută cu lumânarea. De altfel, ducesă, mi se pare că tocmai pe undeva prin cartierul Halelor. Ascultați, doamnelor, e o faptă frumoasă pe care poate că nu o cunoașteți. I-ați salvat viața domnului de Naiperg la 10 august, ascunzându-l în timpul nopții în patul dumneavoastră. Stai cu minte, asta e treaba mea. Majestatea voastră vrea să spune că l-am adăpostit fiind rănit în plină zi. Ospitalitatea patului o las altor doamne mai mari decât mine și care nu primesc în patul lor decât domni sănătoși. Bine zis. Domnul de Naiper a fost foarte bine inspirat atunci când s-a refugiat în dugheana mea, da, majestate. În dugheana mea. Deoarece pe vremea aceea, dacă nu mă înșel, erați... Spălătoreasă, alteță, spălătoreasă. Nu mă spun câtuși de puțin, după cum vedeți. Nu există meserie josnică, există numai oameni josnici. Vorbesc pe limba poporului, pentru că sunt din popor. Și în tovărășie grozavă, cu oameni tot unul și unul, simpli și ei. Cu Masena, cu Posier, cu Năi, cu viteazul Miura, soțul dumneavoastră de astăzi, care era rândaș la hanul Tasu. Care îndrăzniți? Dar nu e nicio rușine, dimpotrivă. Ăsta e meritul lui, că a plecat de jos de tot și că a urcat atât de sus numai datorită vitejiei lui. Pericău de Marte. Lasă tu se aia că le-am înfipt mâna în foc și nu le mai slăbesc. Fără a uita trecutul, trebuie să uitate purtările de atunci. Și nu se poate să fii ducesă și să vorbești ca o măcelăreasă. Nici mareșala Franței cu apucături de vivandieră. Dar am fost și vivandieră cu voia dumneavoastră. Educația din dugheană s-a îmbinat cu educația de tabără, unde se culcă printre soldați pe paie. Am dormit pe pământul gol cu soldații de care pomeneați, mult mai respectoși decât majestatea voastră față de femeie ca mine și față de numele pe care îl port. Că am mărșăluit de la Rin până la Dunăre, prin ploaie, prin zăpadă, sub gloanțe, culegând pe răniți, mângâind pe muribunzi, închizând ochii morților. Și numai pentru că le-am dat să bea o picătură soldaților noștri care vă cucereau un regat, tot am făcut mai mult pentru coroana dumneavoastră decât dumneavoastră, care n-ați făcut altceva decât v-ați dat o steneala de a o culege din sângele lor. Ați spus un cuvânt de prisos pe care îl veți regreta, ducesă. Nu mai mult decât pe celelalte. Vom vedea în curând. Să mergem, doamnelor. Să mergem. Parcă am fi în gura pieții. Bravo, mareșal. Foarte bine. Vivat! Catrin, vino să te pup. Fie ce-o fi, trebuia să le zic. Dar s-ar putea să te coste scump. Nu-mi pasă. Întâmple-se orice, au avut ce-au căutat. Domnul de brigadă, șambelanul majestății sale. Gata, începe. Domnul de Naiper s-a întors la palat pe ascuns și în acest moment se găsește la doamna de Bülow. Bine, du-te. Domnule mareșal, în numele împăratului invit pe doamna ducesă de Danzig să binevoiască a merge de îndată la majestatea sa. Dar numai o clipă.
o clipă să-mi iau ceva pe mine și m-am dus. Până ajungi tu acolo, prințesele au avut timp să-i spună totul împăratului. Și cum era încă dinainte într-o dispoziție îngrozitoare. Din ce cauză? Din cauza unei scene foarte agitate pe care a avut-o cu împărăteasa după amiază. Așa? Da, la concert împărăteasa nu-și venise încă în fire, era foarte turburată. Femeia de care vorbea Naiperg, nu fi ea? Naiperg a plecat, nu-i așa? Noapte bună, domnule duce. Mii de mulțumire asemenea. Dar noaptea asta cred că nu se prea închidem ochii. Constant, cât e ceasul? 11, sire. Cafea. Ia să vedem raportul capitanului. Ce ofițeri sunt de serviciu împreună cu dumneata în noaptea asta? Domnii Morțmer și Loristan, sire. Rovigo. Spune, domnul de Naiper a plecat? Pot să asigur pe majestatea voastră că domnul de Naiper e departe de Compiègne și că mâine nu va mai fi în Franța. Bine. Un moment. Pentru că nu am aici ultimul număr al lui Times și al gazetei Elevei. Pamflete, sire, niște pamflete nerușinate. Pamflete sau nu, am spus odată pentru totdeauna că vreau să citesc totul. Unde sunt ziarele astea? Iată-le, sire. Articolele calomnioase sunt însemnate cu creion roșu. Ei, domnule de Brigod, ai anunțat-o pe ducesa de Danzig? Da, sire. E tot în regulă pentru vânătoarea de mâine? Da, sire. Doresc ca la amiază să fiu înapoi la palat. Atunci, sire, plecarea va trebui să aibă loc la ora 8 cel mai târziu. Vom pleca. Ascultă aici, Rustan. La 7:30, Constant. La ordine, sire. E cumva pe acolo, prin anticameră, vreun inspector de grajduri? Da, sire. Anunță-l dumneata acum. Primirea de la împărăteasă nu s-a sfârșit încă? Tocmai se sfârșește, sire. Doamnele se retrag. Mă duc să spun noapte bună împărătesii. Vă rog să mă așteptați. Da, sire. Împăratul e foarte supărat. Să fie aflat de obrăznicie individei? Ducesă? Majestate? Ducele de Rovigo e aici? Duce? Prințesă? I-ați comunicat majestății sale cele petrecute la ducesa de Danzig? Nu, principesă, n-am avut încă timp. Doamnă de Bülow? Majestate? Știți cumva din ce cauză împăratul este atât de supărat? Tot ce pot spune majestății voastre e că împăratul e supărat de azi dimineață. Ce o să fie când împărăteasa îi va duce la cunoștință insulta pe care am avut-o de suferit? Împăratul a chemat-o pe ducesa de Danzig. Se pare că va lămuri totul. Împăratul! Majestate! Vânătoarea va începe mâine dimineață la ora 7:30. Toată lumea trebuie să fie gata la ora 7:15. Așadar, doamnelor, vă sfătuiesc să faceți ceea ce va face și împărăteasa și ceea ce voi face eu însumi. Să mergeți la culcare. Majestate! Voi, Carolin și Eliz, mai rămâneți puțin. Avem ceva de vorbit. Majestate! Ce-mi spune împărăteasa? Ați avut o altercație cu ducesa de Danzig? Sire, e o rușine! Femeia asta a fost de obrăznicie? O astfel de purtare față de noi este o insultă adusă majestății voastre. Și toată lumea se întreabă pe drept cuvânt ce așteaptă împăratul. Împăratul așteaptă să lăsați să vorbească. Doar nu tocmai voi trebuie să-i aduceți aminte respectul ce vi se datorează și de care are mai multă grijă chiar decât voi. Cu toate acestea... Dacă sunteți tratate în mod nerespectuos, fie de ducesa de Danzig, fie de alții, e numai pentru că le dați prilejul. Noi? De prisos, sire. Cum putem fi scutite noi de împroșcările calomniei când nu e scutită nici majestatea voastră? S-au găsit oameni care să interpreteze într-un sens necuvincios până și prezența la curtea domnului de Naiperg. Cine a îndrăznit? Un gazetăraș făcea pe miratul după cât se pare că împăratul tolerează la palatul de la Compiègne un om... Ascultați câtă perfidie! Un om pe care arhiducesa îl onora, se zice, cu o prietenie foarte caldă. Gazetărașul ăsta e un prost. Împărăteasa nu are nicio legătură cu exilarea domnului de Naiperg, a cărui singură cauză este de ordin politic. Și acum bună seara și încercați să nu mai dați apă la moară acelora care ne urăsc și ne invidiază. Majestate! Sire! Sire, doamna ducesă de Danzig se prezintă la ordinele majestății voastre. Să intre. Da, sire. Ia loc, doamnă. Sire? Ia spune-mi, doamnă, dumneata faci din adins? Sire? Crezi că tot ce știm despre dumneata nu e de ajuns? Mai trebuiau și năzbâtiile de astă seară?
Strașnică idee am avut când l-am făcut pe soțul dumitale duce și mareșal al Imperiului, fără să mă gândesc că aceea care va purta aceste titluri împreună cu el le va acoperi de ridicol. Curând, mulțumită dumitale, curtea mea va ajunge de râsul Europei. Gazetarii de pe Tamis sau să spună că e populată numai de bucătărețe și de precuvețe. Nu mai merge. Afacerea asta a durat prea mult. Trebuie să-i pun capăt. Să-i iau titlul lui Lefebvre? Nu pot și nici nu vreau. Omul care când un pârlit de nobilaș s-a găsit să-l ironizeze tocmai pentru titlul ăsta, a știut să-l pleznească cu acest răspuns. Tu nu ești decât un urmaș, eu sunt un strămoș. Omul ăsta își va onora întotdeauna rangul. Deci e cazul ca dumneata să te arăți înțelegătoare. După câte am auzit, nu ești proastă deloc. A sosit momentul să o dovedești. De altfel, hotărârea mea e luată. Lefebvre ți-a spus-o, nu-i așa? Lefebvre mi-a spus, împăratul vrea să divorțăm. Perfect. Foarte limpede. Și dumneata ce ai răspuns? Eu, Sire? I-am râs în nas. Nu zău. Și el? El nu mi-a râs mie în nas. Pentru că nu are mai multă poftă să se desparte de mine decât eu de el. Dar pofta mea cu ea cum rămâne? Ce-ar fi să vorbim puțin și despre asta? Dumneavoastră, Sire. Dumneavoastră sunteți stăpân. Și un stăpân cum n-a mai fost altul de când e lumea asta lume. Cât ai clipit din ochi, poți trimite 500.000 de oameni oriunde, numai așa de boală, ca să arătați că sunteți un trăznit. Dar există un lucru pe care nu sunteți în stare să-l faceți, cât de puternic ați fi. Și anume, să nu iubesc pe Lefebvre. Și Lefebvre să nu mă iubească pe mine. Și dacă majestatea voastră se hotărăște să dea bătălia asta, poate fi sigură că o să o piardă. Iar dumneata poți fi sigură că te cam privești. Lefebvre nu și-a spus încă ultimul cuvânt. Nu e el atât de netărău să schimbe o femeie care e mai devotată decât un cățel pe o prințeză de mai știu eu ce, pentru care, cât e el de erou și duce și mareșal al împăratului, nu va fi niciodată decât fiul unui morar, un soldățoi parvenit. Al gloriei. Tot parvenit se cheamă că e, pentru oamenii vechiului regat care au plătit oalele sparte ale acestei glorii. La fel se întâmplă și cu majestatea voastră. Da? Că grozav vă mai iubesc toți foștii ăștia care astăzi fac plecăciuni până la pământ, pentru că sunteți mare și tare. Nu ăștia vă iubesc, ci poporul de la țară și de pe stradă. Ăștia vă sunt credincioși, cum îi sunt și eu, Lefebvre al meu. Și credința asta, Sire, fie că e a unui popor întreg, fie a unei biete femei. Cine o are, trebuie să știe să o păstreze, fiindcă nu se găsește așa pe toate drumurile. Ceea ce spui dumneata nu e deloc lipsit de miez. Păcat numai că o spui într-un limbaj de mahala și că felul dumitale de a vorbi provoacă scandal, cum s-a întâmplat chiar astă seară din nou. Asta da, ăsta e cuvântul, un scandal grozav. Dar recunoașteți. Păi cum? Să auzi pe surorile majestății voastre cum insultă armata? Armata? Da, în persoana mea, pentru că și eu am luptat sub drape. Dumneata? Cu bidonul pe șold. Ai fost vivandieră? Da, și tocmai pentru asta m-au bagiocorit altețelor. Sunt niște proaste. N-am spus eu. Bine, dar ai fost vivandieră unde? Când? Cum? Cu Lefebvre, la al 15-lea de infanterie. Armata Rinului. Armata Rinului, armata Vosgilor, armata Noselei, armata Dunării, 37 de luni de front, 12 bătălii. Mannheim, Frimont, Fleurus. Ai fost la Fleurus? Oho, acolo mi-au împușcat un măgar sub mine. Am fost la Apache, Lombard, Salzbach, unde erau atâția răniți și numai bandaje, că după ce mi-am făcut fâșii camizolul, am făcut la fel și cu cămașa. Bazurliul ăla de Ojero m-a și citat pe ordinul de zi, s-a apucat să mă pupe în fața regimentului. Pe cinstea mea a făcut foarte bine. Auzi, dumneata, o citare pe ordinul de zi? Păi asta e grozav de tot. Ca să nu mai vorbesc de lovitură de baionetă în braț. Și o rană? Asta e și mai și. Ai săvârșit adevărate fapte de arme, doamnă mareșal. Vă felicit. Așa că, vedeți, când mă prind braț la braț cu Lefebvre și vreo santinele de onorul, eu în sinea mea mă gândesc că mi se cuvine și mie o părticică. Și nimic nu e mai drept. Dar cum se face că Lefebvre nu mi-a pomenit niciodată despre toate astea? O fi crezut că majestatea voastră le cunoaște. Nici gând. În sfârșit, ai făcut foarte bine că ai apărat glorioasa dumitale fustă împotriva atacului dat de mantiile regală. De altfel putem să aranjăm lucrurile în mod definitiv. Dumneata îți vei păstra toate galoanele câștigate pe merit și vei rămâne mareșala Lefebvre, ducesă de Danzig, dar vei căuta să apari cât mai rar la curte, unde pe de altă parte cred că nici nu-ți place și te simți foarte rău. Că despre asta sigur nu o să-i duc dorul. Pentru cât mă distrez eu la curtea asta a dumneavoastră. Tocmai asta spun și eu. Ce înțepeniți, ce îmbățoșa, prea multă scrobeală, bărbați înfundați în gulerile alea mari, parcă au înghițit fiecare câte un baston. Iar femeile, la pentru onor înainte, cu tot ce au mai atrăgător, de parcă ar trebui să le faceți inspecția echipamentului. Cu siguranță că e mult mai puțin vesel decât un bal de mahala. Crezi eu ce distracții mi-ardeam pe lângă barieră pe vremea când eram spălătoreasă. Aha, asta o știm. Mi-a spus Carolin și absolut ridicol. Dumneata ai făcut toate meseriile?
Dar nu sunt decât 2. A doua de prisos. Vivandieră foarte bine, drapelul înnobilează totul. Dar spălătoreasă? Asta când a fost? Unde? La Parisire, în 91 și 92. Atunci m-am lăsat pe gubașă din pricine că mai toți îmi trăgeau chiulul cu plata. Emigranții care spălau Putina, soldații care mureau săraci în luptă și alții care dădeau lovitura și-și uitau datoriile neplătite. De pildă, chiar aici, în palatul ăsta. Ați crede că se află un militar care se poate spune că a ajuns departe și care îmi datorează încă de atunci vreo 60 de franci? N-am îndrăznit niciodată să-i cer. Și nici nu te sfătuiesc să o faci. Îți imaginezi ce impresie ar face și asta. Mi-am luat chiar permisiunea de a aduce nota lui de plată. Îți închipui cumva că împăratul are să se ocupe de socotelile dumitale de spălătoreasă? Când majestatea voastră îi va afla numele... Hai, gata, acum gata, e miezul nopții. Măcar dacă toată lumea ar face întocmai ca datornicul dumitale, care și-a uitat datoriile, dar și vechea dumitale meserie. Am eu cu ce să-i aduc aminte. Cu scrisoarea asta, în care îmi cere să-l păsuiesc. Din mica mea soldă trebuie... Oh, dar urât scris. Trebuie să o ajut pe mama și surorile mele care sunt silite să se refugieze la Marsilia. Cum ai spus? Nemai putând rămâne în Corsica. În Corsica? Bonaparte? Iată cine e răul meu practic. Asta e... Ia, stai un pic. În strada Saint-Anne. Colț cu strada Urzicilor. Da, mi-aduc aminte. Dar aș vrea să-mi amintesc numele dumitale. Catherine Hupșer. Nu, altul, o poreclă. Ah, madame... Asta, stai, nu-mi spune, nu spune. Madame Saint-Jean. Asta Ți se potrivește ca o mănușă. Așadar dumneata erai fata aia atât de bună, atât de veselă. Eu eram. Vecina mea. Eu locuiam în strada Saint-Roch. Da, la hotelul patrioților olandezi. Tocmai, chiar așa tristă locuință și nefericit moment. Pentru o vizită puțin prelungită în Corsica m-am trezit că mi se ia gradul, care de fapt mi-a fost redat curând după aceea de către unchiul meu, regele. Unchiul dumneavoastră? Da, Ludovic al XVI-lea, Maria Antoaneta fiind mătușa Mariei Luiza. Aha, așa e. Sunt lucruri zău la care nu ne-am gândit niciodată. Ultimul brevet de capitan pe care bietul om l-a semnat câteva zile înainte de 10 august a fost al meu și a desemnat succesorul. Dar până una alta băteam caldarâmul Parisului în căutarea unei meserii și mă bătea gândul să mă fac negustor de mobile. Parcă e ceva mai bună meseria asta pe care o aveți. Nu-i așa? Da, petecul ăsta de hârtie. Câte amintiri trezești. Parcă mă văd scriindu-l pe o masă hodorăgită în cămăruța aia de la etajul al 4-lea. Al 5-lea. Nu, al 4-lea. Ba nu, al 5-lea, sub acoperiș. Da, ai drept. Ce memorie. Oricum e plăcut să-ți amintești de toate astea aici. Desigur că da. Trecutul dă un gust mai bun prezentului. Da, acum hai să discutăm nota. Deci 40 de franci numai pentru cârpit. E un preț cam umflat. Rufele nu erau chiar așa. Ba, erau într-un hal fără de hal. Mă rog, să nu ne tocnim. Așadar, cât spuneai că îți datorează Bonaparte? 3 Napoleon. Ei bine, draga mea, e o fatalitate. Nu am în buzunar suma asta. Asta să fie toată grija mea. Sire, pot să vă mai aștept 24 de ore. Mulțumesc. Ești o persoană glumeasă, Madame Saint-Jean, și o mutrișoară foarte atrăgătoare. Ce să zic, mult timp i-a trebuit majestății voastre până să-și dea seama de asta. Cum așa? Acum că a trecut atâta vreme, pot să vă mărturisesc. Nu-l cunoscusem încă pe Lefebvre și îmi plăceați grozav. Serios? O fată poate să fie oricât de cinstită. Tot simte că nu face să fie frumoasă numai pentru sufletul ei. Și eu tare aș fi voi să fiu o leacă și pentru dumneavoastră. Altele vă găseau urât, eu însă deloc. Și tot timpul mă gândeam, omul ăsta e un om care e odată om. Dacă îmi cere vreodată ceva, bucuroasă i-aș da tot. N-ar fi depins decât de mine? Mai bine că nu. Mai ales într-o zi când m-am cățărat la dumneavoastră la Cucurigu la 11 dimineața să vă aduc rufele. Așa. Mă gătise, mă lustruise, mă pusesem toate lucrușoarele mele cele mai frumoase. Pot spune că eram drăguță foc. Mă cățăr eu până la etajul al 5-lea, că îmi tot ziceam în sinea mea, cu siguranță că mă urc la numărul și ajung în sfârșit la Cucurigu și îmi bătea inima încept ca un clopot, nu altceva, din cauza urcușului, da. Și de teamă, înțelegeți, tinerețe, care nu știe încă ce și cum. Ciocănesc la ușă, pași, popo, intră. Mă gândesc eu odată ce o să se întâmple acum, ce o să se întâmple. Intru în camera majestății voastre, care stătea la o măsură cu nasul fundat într-o hartă de aia de geografie. Bună dimineața, domnule ofițer, zic, v-am adus rufele. Bine, ați mormăit dumneavoastră fără să ridicați nasul. Pune-le pe pat.
Mă gândesc eu atunci, nu te bat, mai bine în dulap. Și unde încep eu să mă fățui încoace și încolo, făcând cât mai mult zgomot, ba chiar atingându-vă și discaunul dumneavoastră, așa, fără să bag de seama. Dar dumneavoastră lemn, nu vă dezlipeați de la masa aia de parcă ați fi fost o muscă. Drăcie mă socotesc eu atunci din nou. Dacă nu scapă ceva mai zdravăn, iasca asta nu se mai aprinde niciodată. Încep să suflu ca și când mi-ar fi fost prea cald. Și odată îmi scot șalul cu gândul poate că acum o să-și lase dracului geografia aia lui ca să se mai ocupe puțin și de mine. De să nu! Dumneavoastră vă vârați nasul din ce în ce mai adânc în hartă, până când m-a apucat ciudat. Mi-am pus șalul din nou, mi-am luat coșul și am plecat cu virtutea mea neatinsă și care nu se simțea prea mândră că se întorcea cum a venit și că fusese respectată chiar până într-atât. Într-adevăr, draga mea, în ziua aceea am fost un mare prost dacă nu am văzut mânuța care mi se întindea cu atâta drăgălășenie. Așa sunt cuceritorii ăștia. Dar brațul, unde spuneai că e faimoasa rană? Uite aici. Da, îmi dai voie să-ți sărut brațul? Onorul la răniți. Nu mai căutați fire, nu mai căutați, altă rană nu mai e. Ce are a face din moment ce plătesc datoriile locotenentului? Împăratul i-a chitat. Da, ai dreptate, ducesă. De altfel, lui Lefebvre trebuie să-i se pare că a trecut cam multă vreme de când așteaptă. În palat toată lumea doarme. Am să chem pe cineva să te conducă prin coridoarele astea. Da, mulțumesc. Da. Să vii neapărat mâine dimineață la vânătoare. O să vorbim amândoi în așa fel încât toată lumea o să înțeleagă cum trebuie să se poarte de acum înainte, da? Mulțumesc. Rusto! Sire? Du-te la postul de gardă și cheamă pe unul din ofițerii de serviciu. Am înțeles. Ce înseamnă asta, Rusto? De ce te-ai întors? Cineva a deschis ușa de jos a scării rezervate. La ora asta? Da. Ia o lumânare și pe scene. Numai de n-ar. Du lumânarea asta la mine în odaie. Închide ușa și cum te strig intri, da? Majestatea voastră dorește să... Liniște. Și nu face nicio mișcare. Cineva încearcă să se strecoare spre camera Mariei Louise. Naiper! Naiper! Ce cauți aici? Nenorocit. Dumneata la ora asta aici? Dumneata, doamnă de ghiulă! Rusto! Du-o pe femeia asta în camera mea! Am înțeles, cum să declar că doamna... Vorbește mai bine pentru dumneata și explică în prezența dumitare în fața acestei uși în plină noapte. N-am vrut să plec fără să-i spun adio împărăteței. Ce spui, la miezul nopții? Maestatea voastră nu m-a lăsat să aleg ora la care putem să primesc ultimele ordine ale stăpânii mele. Și ce ordine ai dumneata de primit de la împărăteasă? Acelea pe care numai ea singură are dreptul să mi le dicteze. Cum ai spus? Nu sunt nici supusul, nici lacheul majestății voastre. Sunt general în armata majestății sale sfinte și imperiale Francisc al Austriei și în această calitate datorez întregul meu devotament arhiducesei Marie Louise și numai ei. Și tot în această calitate îți permis să te furișezi ascuns la ea la o asemenea oră, da? Ei bine, datoria mea care te descoperă în timpul nopții la ușa ei e de a te trata ca pe un tâlhar prins asupra faptului și de a te suprima fără zgomot, înăbușind odată cu dumneata orice posibilitate de scandal. Aveți această putere. Și o folosesc. Rusto! Sire! Cheamă-ți oamenii! Sire, nu faceți asta! Destul! Dacă faci un pas, țip! Țip! Cum îndrăsnești? Ce ajutor! O scot din somn de împărăteasă pe toți câți se află de apărat și le spun: nu lăsați ca împăratul vostru să hotărască uciderea unui om fără apărare și ca toți dușmanii gloriei sale să poată striga în lumea întreagă că învingătorul de la Austerlitz e nedrept! Faceți-o pe femeia asta să tacă! Să-i sprăvim! Cel puțin tratați-mă ca pe un ostaș. Și pentru că în orice caz voi fi asasinat, dați ordin să fiu împușcat în mod laș ca și ducele d'Anghien. Ar fi prea mare onoare pentru un nemernic care își dezonorează gradul insultându-mă și care merită să-i se smulgă ipoleții și să fie pălmuit cu ei. Fă-o și pe asta! Un adevărat corsican ar fi tras cuțitul. Ar trebui să ordon să fii sugrumat cu epoleții, dar din considerație pentru stăpânul dumitale renunț. Domnul a ridicat sabia asupra mea. Chemați imediat pe Savary și pe Lefebvre. Și până în ziua totul să fie terminat. Doamna ducesă de Danzig binevoiește să-mi îngăduie să o duc acasă? Îți mulțumesc, capitane. Îl aștept pe Lefebvre, pe care a trimis să-l chem. Atunci binevoiți, doamnă, să vă luați pelerina, care, desigur, vă va fi de folos. Ești foarte bun, capitane, îți mulțumesc. Ești bun să-mi spui câte ceasul? E ora 2, doamna ducesă. Mulțumesc. Spune-mi, Constant,
Domnule Naiper, e tot acolo? Da, doamnă ducesă, sub paza domnilor de Cabostan și de Aramberg. Interdicție absolută de a lăsa pe cineva să se apropie de el. Da. Am un serviciu. Du-te și caută pe Fouché, din partea mea. Am înțeles, doamnă ducesă, dar dacă află împăratul... Du-te fără grijă. Iau toată răspunderea asupra mea. Mă duc. Fuguța, te-ai întors. Unde este împăratul? Împăratul este în camera sa, domnule mareșal. Sunteți bun să mă anunțați, domnule? Prea bine, domnule mareșal. Începusem să-mi pierd răbdarea. Ce naiba se întâmplă? A aflat scandalul? Dacă n-ar fi decât asta. Naiper s-a întors noaptea asta. Tot spui. Și tocmai când plecam eu, tocmai atunci împăratul a surprins. Cum? Acolo, la ușă. Ce? Femeia de care vorbea, așadar este... Bine, și atunci? A avut loc o scenă groaznică, ce să-ți mai spun. Bietul băiat. Uite că a venit și Fouché. Eu mă duc la împărat. Dragul meu, duce, iartă-mă, te rog, că te-am trezit din somn la Câte puțin vegheam și nu pot spune că nu eram îngrijorat din pricina dumitale. Eu am scăpat de greu, dar în schimb a intrat până în gât. Domnul de Naiper. Știai? Că se află într-o situație disperată, întrucât împăratul a convocat pe ducele de Danzig și pe Savary ca să pregătească execuția. Ei bine, tocmai pentru ca să împiedici asta te-am rugat să vii. Eu? Da, dumneata. Ducesă, ce amestecam eu în aventura asta? Înțeleg dorința dumitare de a salva pe Naiper, dar dumitare se prieteni. Bine, de a scuti pe împărat, pe care de asemenea iubesc, să făptuiască o nedreptate și a scoate din încurcătură o împărăteasă. Bun, dar toate astea sunt socoteli sentimentale care te privesc pe dumneata personal. Dar interesul meu, care sunt un om pozitiv, e cu totul diferit. Cu totul diferit. Naiper nu e prietenul meu. Salvarea lui mă interesează mai puțin. Împărăteasa mă urăște. Onoarea ei mă lasă rece. Rovico mi-a luat locul, disgrația lui mă bucură la culme. Împăratul m-a pedepsit pentru că i-am prezis că însurătoarea lui se va termina rău. Iată că se termină rău. Într-un cuvânt, sunt răzbunat. Ia te uită, un om deștept ca dumneata care vorbește de răzbunare. De ce nu? Hai fi serios. Nu ai proștii să răzbună. Ce folos aduce răzbunarea? Oamenii deștepți se răzbună numai dacă se aleg cu ceva? Chiar așa, dar... Plăcerea, nu-i așa? Nu crezi și eu? Și ce mare plăcere îți face că Rovigo cade la pământ dacă dumneata ești tot acolo, lângă el? Eu nu sunt încăpățânat deloc. Dovedește-mi că n-am decât de câștigat și îmi transform ciudele în devotament. Ce s-a făcut? Cât de colo că ai de câștigat? Să auzim. Bine, mă, omule, dar nu e limpede ca lumina zilei că împărăteasa are să țipe cât o ține gura, care să se apere, care să probeze că n-ai pere nebun, că ea e curată ca lacrima și că până la urmă tot împăratul o să-i ceară iertare. Și tocmai un șmecher ca dumneata trebuie să-i aduc eu aminte că așa se întâmplă întotdeauna cu femeile pe care le iubești. Adeseori. Întotdeauna. Salvează pe Naiper, jurându-te pe toți sfinții din calendar în fața împăratului că nevastă sa este nevinovată. Iar să-ți fie recunoscătoare pentru că ai spus-o cel dintâi și împăratul pentru că ai crezut asta înaintea lui. Și dintr-o singură lovitură ai câștigat recunoștința unuia, încrederea celuilalt și locul lui Rovigo. Și fără să riști nici măcar atât. Iată câștigul. Dar știi că ai făcut o socoteală foarte ascuțită? Atunci îl salvăm pe Naiper, noi doi? Ei bine, s-a făcut. Să începem. Să începem. Mai întâi trebuie cu orice preț. Amânată execuția. Da. Cum? Fără aprobarea împăratului nu se poate. Dar eu îi dovedesc în 5 minute că se va acoperi de ridicol cu execuția asta sumară. Tot Parisul are să spună că l-a surprins pe Naiper în brațele împărătești. Să-l demite pe Rovigo și eu o scot pe împărăteasă din cauză în modul cel mai simplu posibil. Da, în loc să-l execute pe Naiper noaptea ca pe un amant prins în flagrant delict, să-l împuște la lumina zilei pe câmpia de la Grenelle ca pe un conspirator, de unde necesitatea de a amâna execuția și de a-l înfunda pe Naiper la avansa. Împărăteasa se justifică, Metternich intervine, împăratul se potolește, August îl iartă pe Cina și chiar dacă nu-l iartă, Cina evadează cu ajutorul meu și gata. Atunci cât mai repede, haide, fă ceva, Mă duc să redactez chiar acum un nou act de complot pentru împărat. Ce e, dragul meu? Spune. Dragii mei, nu va fi nici consiliu de război, nici judecată, nici nimic. Naiper va fi executat la lumina toților. I-ai spus împăratului? Parcă mă ascultă pe mine. Mi-a spus să tac din gură și cum avea vocea lui de zile rele, a trebuit să tac. Dar Marsan trebuia să-i fi spus că vreau să-i vorbesc de urgență. L-am auzit chiar pronunțând cuvântul conspirație. Da, bun, și?
Cum și? Împăratul a ridicat din numeri. Uite-l și pe Fușe, care are mereu în buzunar o conspirație ca să se facă util. Spune că n-am nevoie nici de conspirația lui, nici de el. Atunci ce e de făcut? Ce e de La meu a făcut? fost balt. Și nicio vorbă despre împărătat? Și niciuna. Ne mai rămâne evadarea. Și dacă mareșal... Nu, oprește-te, scumpul meu, duce. Nu mai spune niciun cuvânt. Comandantul palatului nu are dreptul să te asculte. Ies ca să iau măsurile pe care le-a ordonat împăratul. Da, dacă în lipsa mea, fără știrea mea, prizonierul evadează, asta e treaba dumitale, e treaba lui, e treaba lui. Ei bine, fie. Să încercăm fără el. Ai cumva vreun mijloc? Nu prea grozav, dar n-avem încotro. Mai perghea colonia, așa? Da. Și dincolo e anticamera cea mare. Da. Cât se păzesc? Cred că 3. În sfârșit, să încercăm. Îți cunoaște scrisul? Da. Fii bună și scrie ceea ce îmi să-ți dictezi. Da. Ești gata? Da, sigur. Fă-te că dormi. Peste câteva clipe va veni un om, un om al meu. Aha. Am înțeles. Sub pretext de a prezenta un ordin la semnat ofițerului de serviciu. Profită de moment și fuge afară din cameră. Ia-o la dreapta pe coridor și refugiază-te la ducesă de Danzig, unde te așteaptă cu câțiva prieteni. Atât e de ajuns. O să fie cam greu. Desigur, dar n-am altceva mai bun. Acum e vorba să-i trimitem bilețelul ăsta imediat. Nasul ăstora. Stai să mă gândesc. Ia stai. Cred că am găsit mijlocul. Spune. Cheamă pe unul din adjutanți. Bine. Domnule, m-ați chemat, domnule duce? Doamna ducesă vrea să-ți spună ceva. Împăratul, la rugămintea mea, aprobă ca domnul de Naiper să-i scrie mamei sale ultimele dorinți. Te rog să-i dai asta din partea mea. Numai decât, doamnă ducesă. Primul lucru pe care să-l vadă deschizând caietul va fi mesajul acesta. Dacă nu l-au văzut alții înaintea lui. Stai, să ascultăm. Numai de ar purta noroc. Totul merge bine. Dacă era ceva, mesagerul nostru s-a fi întors. Adevărat. Acum e rândul meu. Mai stai puțin la pândă, că mă întoarce acasă unde vom pune la care restul. Am plecat, curaj. Așteptarea, asta omoară, nu altceva. Sire? Împăratul. Eu plec repede. S-a înțeles, Savary? Da, sire, și de data asta majestatea voastră va fi satisfăcut. O doresc pentru dumneata. Pentru ce ești încă aici, doamnă? Sire, l-am așteptat pe mareșal de la ora asta. Acum te rog să rămâi. Pentru că întâmplarea te-a făcut martor a unor fapte pe care n-ar fi trebuit să le cunoști. Sire? Și pe care poate că le cunoște mult. Și eu? Da. Nu mi-ai spus că domnul de Naiper era prieten cu dumneata. Majestatea voastră nu m-a întrebat. Și în calitatea aceasta a venit aseară la dumneata să-și a rămas bun? Nu spune nu. Știu chiar de la soțul dumitale. Pentru ce aș spune nu, sire? Și de la sine înțeles că ți-a împărtășit și cauza exilării sale, da? Nu adevărata cauză, nu, sire. Nu ți-a dat să înțelegi că e vorba de o femeie? Ba, asta da. Aha. Dar nu mi-a spus de care femeia, nu. Nu încerca să fii șireată, să scapi cu ocolișuri și cu viclenici. Răspunde sincer ca o femeie cinstită ce ești. Domnul de Naiperg, fără să pronunțe numele, nu te-a făcut să bănuiești? Nu, sire. E de necrezut. Zic nu pentru că e nu. Dar vezi că o altă femeie s-a arătat mai puțin discretă decât dumneata. Pe femeia asta, care a avut nerușinarea de a-l aduce aici pe domnul de Naiperg, am interogat-o chiar eu. Și? Știrea asta te-a tulburat. Ei bine, iată mărturisirile ei. Pe când le vom auzi și pe ale dumitale? La ora 11, domnul de Naiperg sosește în secret la doamna de Bülow, prevenită înainte de către împărăteasă, și îi spune: de îndată ce împăratul se va retrage în odaia sa, condumă la împărăteasă, care mi-a recomandat în mod categoric să nu plec fără a o vedea. Amărât asta de baroană moartă de frică, cu siguranță că a repetat anapoda ce i s-a spus. Nici dumneata nu crezi ce spui. Știi tot atât de bine ca și ea că Naiperg era așteptat în noaptea asta. Oricât de îndrăzneț ar fi omul ăsta, ar fi spus oare asta fără să fie autorizat? Și până la ce punct îi se permite să fie îndrăzneț? Asta nu știu, dar știți dumneavoastră, doamna de Bülow și dumneata. Și dacă ea nu o spune, se mă spui dumneata. Și de unde? Naiba să știu eu asta. Vreau să știu adevărul, oricare ar fi, adevărul întreg. Eu, împăratul ei, stăpânul dumitale, îți ordon, auzi? Îți ordon! O majestate, mă doare! Domnul de Naiper, nu mi-a să niciun cuvânt despre ceea ce crede majestatea voastră. Dimpotrivă, sunt gata să jur. Tot așa spunea și femeia. Pentru că mințiți amândouă. Dar am să aflu. Nu depinde decât de mine să fiu sigur de intențiile lor. Împărăteasa nu știe nimic de tot ceea ce s-a întâmplat. Așa că vom vedea.
Ruston? Adu aici pe doamna de Bulot. Am înțeles. Majestatea voastră vrea... Vreau să reiau lucrurile exact de la punctul la care le-am întrerupt. O, majestate... Prin ordinul pe care împărăteasa îl va da, ea însăși mă va face să aflu tot ceea ce mi se ascunde acum. O, sire, nu e bine deloc ce faceți. Ai spus ceva? Am spus ceva ce gândesc. Asemenea capcană nu e demnă de dumneavoastră. Aha. Spaima dumitale vorbește mai mult decât dumneata. Sire? Poftim încoace. Sire. Ascultă-mă bine ce spun. Ai să intri în camera împărătesei, nu pe ușa doamnelor de onoare, ci pe ușa asta, a cărei cheie o ai, înțelegi? Da, sire. Ai să lași ușa deschisă, în așa fel ca eu să te pot vedea tot timpul și nimic altceva. Ai să spui, doamnă, domnul de Naiper nu a plecat, e aici la ordinele majestății voastre. Da. Du-te și nicio vorbă în plus, niciun gest suspect. Sunt cu ochii pe dumneata. Da, sire. Cine e acolo? Dumneata ești? Da, doamna. Domnul de Naiperg n-a plecat, încă e aici, la ordinele majestății voastre. Foarte bine. Așteaptă puțin. Dă-i scrisoarea aceasta. Da, doamna. Dăm scrisoarea și întoarce-te în camera dumitale. Da, sire. Majestății sale, împăratul Austriei. Tatălui său? Majestate și scumpul meu tată, actualul ministru al poliției, deschizând toate scrisorile pe care ți le adresam, recurg la contele de Naiperg pentru a-ți trimite pe aceasta, care în propriul său interes nu trebuie citită decât de dumneata. Ca urmare a legăturilor care unesc familia sa cu a noastră, a relațiilor zilnice pe care le avem la Schönbrunn, contele de Naiperg se crede îndreptățit de a impune o asiduitate compromisătoare care a atras atenția împăratului, încât chiar astăzi, după ce m-a certat în această cauză, majestatea sa l-a somat pe conte să se retragă la Viena. Te rog să ai grijă că de aici înainte să rămână acolo și să nu se mai întoarcă niciodată în Franța. Astfel vei face un mare beneficiu dumitale ascultătoare și respectuoasă. Maria Luisa. E când am spus eu că nu e nimic între ei, a? Sigur, ducesă, sigur. Aveai dreptate. Dacă erai sigură că ai să câștigi, era foarte simplu. Ce argumente existau ca împărăteasă ar fi fost vinovată? Parcă eu, ca să vorbim deschis, am crezut altceva? Ei, nu, zău, că așa nerușinat, n-am mai pomenit. Ruston! Sire. Cheamă-l pe Saint-Martin. Am înțeles. Mai e nevoie să întreb dacă majestatea voastră iartă. Cred și eu că îl iert, ducesă. În definitiv a trăit un moment destul de neplăcut. Un moment care a durat vreo 2 ore bune. Ruston? Sire? Du-te la mine, pune sigiliile din nou și adu-mi scrisoarea înapoi. Desigur. Un moment, adu-l aici pe domnul de Naiper. Domnul de Naiper nu mai este aici, sire. Cum? Bravo lui! A spălat putina. În orice caz, a încercat, dar abia ieșise din cameră că s-a ciocnit de oamenii domnului duce de Rovigo, care veneau să-l ia. Și care l-au urcat într-o trăsură și l-au dus la Port Chapelle. L-au ucis! Nenorocitul, fuga! Dați fuga! Lefebvre, unde e Lefebvre? Iată! Repede! Trimite un curier călare, l-am grațiat! Vai, sire, prea târziu. Acum totul trebuie să se fi sprăvit. Da, da, s-a făcut. Majestatea voastră e răzbunat. Și cine spune dumitale că vreau să fiu răzbunat? Cum? Omul ăsta e nevinovat. Nu știam. Niciodată nu știi nimic. Sire, ordinele dumneavoastră și zenul meu. Nu ești zelos decât în treburi de-astea și întotdeauna afară din care regrăbit. Dovadă execuția de la Vincent. Sire, ceea ce am făcut... E absolut stupid. Fușen n-ar fi făcut asta niciodată. Sire, cu siguranță că n-aș fi făcut-o. Dar știu bine că iute la mâniile îndreptățite, majestatea voastră este tot atât de iute și la iertare. Stând lângă gardul castelului, l-am văzut pe acest tânăr nefericit în tabăra domnului de Rovigo, încadrat de agenții acestuia, foștii mei agenți, și îmi ziceam, când te gândești că un cuvânt ar fi fost de ajuns pentru a-l scuti pe împărat de o adâncă mâhnire. Atât. Domnul e liber, majestatea s-a iertat. Ei da, asta trebuia să o spui. Dar în ce calitate, sire? Afară numai dacă aș fi putut adăuga, nu mai aveți de primit ordine de la domnul de Rovigo. Ministrul poliției nu mai e el, sunt eu. Și de ce n-ai spus-o? E adevărul adevărat. Dumneata ești ministrul poliției, domnul nu mai e. Și majestatea voastră mi-ar fi iertat această anticipare de atribuție? Cum să nu ți-o iert? În cazul ăsta totul e în regulă, sire, s-a făcut. Cum? Ce-ai spus? Da, domnul de Naiperg zboară spre Soissons, în trăsura pe care domnul duce de Rovigo a avut bunăvoința să-i o împrumute. Extraordinar. Iată ce înseamnă un maestru. Vai, ce bine ai făcut. Repede un curier.
să ajungă din urmă trăsura domnului de Neuper și să-i remită această scrisoare pentru împăratul Austriei. Nu-i dați înapoi și sabia, sire. Eu dau? Sigur că eu dau. Cu condiția ca pe viitor să o folosească mai bine. Așadar mi-ai suflat funcția. Pe toate, dragul meu Savary, pe toate. Oricum, duce de Otron, ai riscat foarte mult. Dacă nu m-aș fi hotărât să-l iert. Am prevăzut și cazul acesta, sire. Îl încăsam pe omul nostru la Soissons. Ha, Fușe, te gândești la toate. Hotărât lucru, ești un om dibaci. Totuși, am găsit pe cineva și mai dibaci decât mine, sire. Cum așa? Pe cine? Pe ducesa Catherine. Da, ai dreptate, Fușe. E o mare șireată. Îmi place grozav. Atunci, sire, cum rămâne? Păstrează-o ca pe ochii din cap, Lefebvre. Alta ca ea nu mai găsești. Vino să te sărut. Așa e că ți-a stat ceasul. Bună seara, ducesă, bună seara, domnilor. Și majestății voastre, noapte bună. Hai să ne odihnim, cred că meriți din plin. O adevărată Madame Saint-Jean. Sire, numele ăsta m-a băgat la apă. Și tot numele ăsta te-a scos la mal.